prin soția lui să-mi dea un număr de-a lui. El probabil că mai menține, sau de acasă, numărul de acasă. Oancea Petre. E greu să țin numărul. Mă bucur că ne vedem. Cred că cel mai important lucru este că ne aducem aminte poate de cei mai frumoși ani în viață. Despre mine pot spune că sunt ok, mă simt bine în pielea mea, ne simțim bine, avem copii, toți sunt sănătoși, suntem bine. Între timp am terminat o casă care a început să... Ce muncești? Ce treabă? Poftim? Ce muncești? Ce muncesc? Bine. Contează. Da. Dar trebuie să ne lăudăm cu tine. Vreau să spun, toată lumea începe cu munca. Munca asta care ne acaparează și poate să ne transforme niște sclavi. Sigur că da. Românul s-a născut poet. Am terminat o casă în care ne simțim bine. Am doi copii, o fată care a terminat sociologia și lucrează la o firmă de marketing și chiar după aproape un an nu este putut să devină șefă și ne este groază să nu se transforme în robul muncii, cei acaparați de profesie și să știe numai are să aibă grijă de ea. Băiatul care este la automatică, la Politehnică, în anul 3. Suntem ok, suntem și am fost sănătoși, n-am avut nicio problemă. Profesional. Sunt ok. Cam și cum eram data trecută, eram director financiar la o firmă, acum sunt la o reprezentanță a lui Iveco în România. Am ajuns aici pentru că am constatat că italienii pot plăti mai bine decât nemții și ok. Bine. Mulțumesc mult de tot, Petre. Pană Aurelia. Panaite Carmen. Carmen este în Bacău. Am vorbit cu ea. Ne dai, îți treci numărul de telefon acolo. De ce n-au venit? De ce n-au venit? Am ținut foarte mult să o iau cu mine, dar întâmplarea face că fata ei s-a căsătorit anul ăsta în Canada și exact acum, în momentul ăsta, a venit în vizită la mama ei. Și n-a putut să vină. Dar ea ce face? Ea are niște... ce face? Ca profesie. Are niște standuri de care face comerț pe... Așa, face comerț cu alte cuvinte. Am trecut și acum mai multe stadii, a fost și director economic, și cu contabilitatea, ca și amândouă ne-am venit de contabilitate și tot contabilitatea am fost. Ea a murit soțul acum câțiva ani și a fost într-o mare tristețe, să zic, da. De asta, probabil nu s-a mai ținut legătura cu ea pierde în timpul Lena, mai ținut legătura cu Lena, dar noi ne vedem mai des în Bacău, dacă suntem... Deci poți să ne dai numărul de... Scrie acolo, scrie acolo. Anul ăsta am zis că o aduc sigur, dacă n-am pus acolo. Pasa Daniel. Daniel și Roxana, pentru că știți că ei formează o familie. Încă din facultate. Deci Pasa Daniel cu care Roxana? Cum e numele de familie? Stănișor Roxana. Da. Deci, în momentul de față, sunt plecați amândoi în concediu în Antalya. Poți să ne dai numărul lor de telefon, nu? La Vatra 2 au cel puțin... Vatra 2 au un hotel, între timp și al doilea. Beni și Octavian. Eu am vorbit cu Tavi zilele trecute, era convins că o să vină. N-a venit încă. Mai mult. Era la un moment dat în șeful corpului de control la primăria Ploiești, ceva de genul ăsta. Nu știu
dacă mai tot acolo, că nu asta am întrebat, că m-am bazat pe tine încoace. Gata financiară. Da? Petre Daniel. Tot ploieștean, da? Am fost de dată. Am vorbit eu cu ea. Scriu Iac aici. Da. Treceți numărul de telefon. Petrișor Paula Elena. Data trecută a fost. Da, a fost. Paula era la un moment dat la Institutul de Cercetări Economice al Academiei, la domnul Valeriu Franc, Da. dar n-am reușit să dau de ea. Știu că are o fată, era singură, creștea singură. Da, la un moment dat. Eu m-am mai întâlnit cu ea, dar tot acolo știu ultima dată. Pleșa Gheorghe. De ce ai numărul ei de telefon? Pleșa Gheorghe. Anca, ai numărul ei de telefon, da? Asta a fost... Numerele pe care le avea la întâlnirea de 5 ani nu mai sunt bune. Am încercat eu și nu... Eu că și eu cu Sami am încercat acum o săptămână și n-am dat de ea. Pintea Florentina Adrian. Eu cred că deja de mai mulți ani era în străinătate. Ceva complicat, dar Noi ziceam ștrul. Noi ziceam o chilă. O chilă. Deci el a fost dat afară din partid, că era membru de partid în anul 3, că și-a depus actele să plece. În Israel a plecat. Da, da. Da, eu am terminat, Ține minte că le-am terminat în facultatea și m-a sunat și zicea că era în regiunea străină și Ce făcea după care, deci m-a sunat, dar știu că nu m-a sunat pe mine, după care... Nu putem da de el, n-avem niciun telefon, nimic. Spun așa un Israel cu semne de întrebare. Popa Silviu. Că în Germania am văzut la un moment dat un mesaj de la cine, de la Bianca sau de la cine, că spunea că e în Germania. În orice caz, nu. Cine? Popa Silviu. Era un ardelean. Era din Sibiu. Am încercat să dau de el, nu am reușit niciun capăt de a țări. La fel ca și Silvia. Parcă asculți de lume. Popescu Liliana Dezdemona. Mona. Zisă Mona. Nu știu. Bucureștean. Popișcă Liviu Vasilică. Tot bucureștean. Am văzut odată de mult, era la Hotel București. Dar... Pe o cafea. Nu, era acolo. Era la Hotel București. De foarte mult. Hotelul București a trecut prin Dar atâtea mâini. acum era Dison SAS și o să-și pierdă coada, dar nu știa. Am fost anul ăsta, a fost reuniunea acolo și am întrebat de el și nu știa. Nu știu. Dar fusese coleg de liceu cu tine, nu? Nu. Poteleanu Alexandru. Am încercat să-l prind pe vechi la numele de la întâlnirea de acum 10 ani, dar n-am știut. I-am avut și tot am o listă. Nu. Rădulescu Marian. Pe Marian l-am regăsit eu acum vreo 2-3 ani. Lucra la o societate de asigurări de viață, chestii de astea pe la București și tot vrea să mă facă, clientul lui. Și era greu așa de la Constanța. Aveam niște numere de ale lui, l-am sunat, nu mai sunt valabile. N-am reușit să mai dau de el. Dacă voi mai știți ceva de el. Se căsătorise, avea un copil, era super fericit, s-a căsătorit destul de târziu, dar altceva nu mai. Rolea Ana căsătorită Bașta. Proprietarea pensiunii Ana din Preda. Din Preda. Are nepoți pe care îi crește acum și a zis că de-aia nu poate să vină, că n-are cu cine să-i lasă. Ce are? Nepoți. Nepoți, da, era mai mare. Dar are două pensii. Ea era mai Două mare. pensii. Trebuie și doi nepoți. Chiar apropo, mai e cineva aici care are nepoți? În afară de ea? E adevărat că ea se grăbise. Dar era singura în vârstă de comunicată. Avea și copil când era Violeta Gireadă. Da. peste 5 ani. Satana Clement Costel. Deci eu sunt printre primii care a făcut pasul
în căsnicie, încă din timpul facultății. Sunt căsătorit de 28 de ani. Am o fată de 27 de ani, absolventă de ASE, Facultatea de Economie Generală, a făcut și masteratul, este în București, la casa ei, necăsătorită deocamdată, lucrează la o firmă de IT cu capital american. În ce privește traseul După voce ești foarte mândru de fată. Da, da, așa este. Și, da, pentru că e un copil care ne-a adus până acum cel puțin doar bucurii. În ce privește traseul profesional, este neschimbat. După aproape 10 ani de turism în OJT Francia, soarta a făcut să trec pe un alt domeniu, pe cel de investiții financiare, lucrez la SIF Transilvania și acum. Dar tangențe cu turismul am cel puțin din două puncte de vedere. Unu, SIF Transilvania, după cum știți, este acționar în multe societăți din turism în România. Da. Doi, de când a terminat fata facultatea, încerc să fac eu cât mai mult turism cu soția mea. Foarte bine. Da. Meritați. Să vedem cât mai putem, cât mai mult din lumea asta și din țara asta. În ceea ce privește întâlnirea de astăzi, pentru că sunt ultimul care am luat cuvântul, nu? Dintre cei da? Vreau să vă spun la toate și la toți că arătați mult mai bine decât mi-aș fi imaginat. Bravo! Zici că arătăm mai bine ca acum 5 ani? Da, mulțumesc și mă bucur că suntem aici. Mulțumesc! Mai sunt câțiva absenți, dar despre care se poate mai afla câte ceva de la voi. Un moment. Săulescu Gena. Era la Sfântul Tot aici, dar... Unde? La Sfântul Avem numărul de telefon de Bradea. Da? Mulțumesc. Stan Marin. Nu e Stan Marin, acum câteva zile mi-a spus că vine. Nu știu, încă mai așteptăm. El m-a sunat pe mine, n-am apucat să intru foarte mult în amănunte, am zis că o să venim după aceea. Deci am numărul lui de mobil. Da, e trecut. Sânge Caterina. Tomescu Carmen. Am mail-ul ei, am mai corespondat cu ea, urma să vină. Era foarte bucuroasă de întâlnire și că vrea să vină. Am primit însă joi sau vineri am primit mesaj de la ea că tatăl ei e cu niște probleme mari de sănătate și zice că nu are cu cine să lasă. Da, să trece acolo pe situația asta. Eu nu mi-l-am Tudor Mariana Laura. Este Laura Mitaite de la Turcia, cea care și-a dorit să vină, a confirmat și care are problema cu tatăl ei, care acum 2 zile s-a îmbolnăvit grav și nu a mai putut să vină. A sunat de rezultat. Am vorbit cu ea seara la telefon, un plan despre această întâlnire. Da, foarte subiectistă. Are un băiat student la București, la drept. Știu că e de seamă cu Și ea lucrează la Saipa. Da. E asociat sau Da. Tudor Mariana Laura. Ursache Găzdoi Mirela Marioara. Am vorbit cu ea, mi-a zis că o să se gândească dacă vine, i-am dat forward la mail acela cu invitația, după care nu mai știu nimic. Eu mă întâlnesc cu ea și Laura lucrează... Da, deci, dar numărul de mail, dar trece la acolo. Da, Ișinescu Sanda. Cine știe ceva de Sanda? Și voi cu Magdalena. De Magda știu eu, nervozită, e bine. Zăboianu. E căsătorită, are 2 copii. Băiatul a fost coleg de școală generală și liceu cu fetița mea, făcut la liceul Cervantes din București. El acum face Politehnica, la 2-3 ceva la Politehnică.
și are o fetiță mai mică, cu câțiva ani, a intrat anul ăsta la medicină, printre primii, o medie de nu se poate, ceva aproape de 10. Este pasionată de medicină, deși în familia lor nu e niciun medic. Da? Deci are doi copii foarte reușiți, e căsătorită cu același Mircea Zăboianu, realizator de emisiuni. Dar Magda Zăboianu e cea care făcea reportaje economice. Da? Dar nu mai face, deci da? Acum este, deci a fost promovată, nu mai apare pe post, ci realizează ea emisiunile pe care le prezintă alții pe post. Da? Deci e un fel de editor, nu mai este redactor. Dar tot la radio, da, și se ocupă, deci nu se mai ocupă de turism, s-a ocupat de turism, de economic, acum se ocupă de politică. Deci este editorialistă. La ce televiziune? La Radio România. România Actualități. Postul național. Acolo lucrează de când a venit. Da. Și m-am gândit, Magda Dintre colegii noștri studenți străini, este unul care a fost cât recent să ajungă la noi, pentru că lucrează să ajungă la noi, dar n-a reușit până la urmă. E vorba de Orhea Artur Rodriguez Ramirez. Orhea cu care m-am întâlnit și pe școală. Care are afaceri în România. Și o soție româncă, are și doi copii cu această soție româncă, după ce a fost însurat cu Venezuela.